Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ia să vedem aici ce avem. Avem un paș de bâte, 6 de monede, 10 de monede. Cineva e foarte entuziasmat aici să rezolve un mister. Văd aici o persoană mai tânără, cineva care acționează într-un mod nou, poate să fie ceva legat de casă, familie, poate să fie ceva legat de o sumă de bani. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care lucrurile încep să arate diferit în viața ta. Văd de asemenea o legătură foarte importantă, fie cu o casă, fie este o perioadă în care ești înconjurat de familie, ești înconjurat de oameni foarte dragi ție și tot 10 de monede poate să reprezinte și un moment în care ești foarte concentrat aici, uite, pe un grup de oameni, da? Pot fi prieteni, pot fi oameni apropiați. Judecata, 2 de monede, magicianul. Da. Deci, pentru unii dintre voi, de asemenea, discutăm despre un moment în care, nu știu, parcă a ieșit la iveală, o minciună, o problemă, ceva e aici. Și mai văd de asemenea pe cineva care încearcă să dea la pace, cineva încearcă să jongleze, cineva încearcă aici pe cât posibil să echilibreze o anumită situație. De asemenea, cu judecata, 2 de monede, magicianul, mai putem să discutăm aici despre faptul că te afli într-o perioadă în care stai și cântărești foarte, foarte bine anumite lucruri care sunt în jurul tău. Poate să fie, așa cum am zis, și cineva care e ca și cum încearcă să pună niște piedici. Problema e regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Problema are legătură cu o persoană sensibilă, o persoană cu multă creativitate, poate să fie vorba și despre o persoană cu sufletul deschis. De asemenea, regele de cupe poate să însemne și o persoană foarte stabilă pe sufletul său, pe viața sa. Poate să fie vorba și despre un personaj care e foarte ușor de influențat. Hai să vedem despre ce este vorba. Cei cu regele de cupe. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, taur, fecioară, capricorn. Pot fi niște lucruri care nu au fost terminate aici în trecut sau poate să fie vorba despre o persoană mult prea grijulie, este o persoană căreia îi place foarte mult să dețină controlul într-o situație. Și avem așa, 9 de spade, 7 de monede, faetonul. Problema are legătură cu trecutul. Problema aici poate are legătură cu ceva vechi, da? Ceva ce nu a fost rezolvat la timp, un război vechi, o problemă veche. Hai să vedem situația. 4 de bâte, a ieșit lumea, asul de bâte. Uite, eu văd că e ceva mare, da? Adică și cum finalizezi o etapă a vieții tale, adică și cum te bucuri de libertate, te bucuri de independență, te bucuri de ceva important. Pentru alții, ce mai văd eu aici e faptul că vă aflați într-un moment diferit a vieții voastre. Șase de cupe. Poate e ceva legat de un suflet pereche, o persoană mai tânără. Patru de monede, 3 de monede. Poate să fie și o investigație, știu eu, pe care o faci. E și un personaj aici pe care eu îl simt foarte posesiv. Este o persoană foarte teritorială, care are nevoie de spațiul său, de teritoriul său și așa mai departe. Hai să vedem, în continuare avem cavalerul de bâte și împărăteasa, o legătură cu zodia taur, zodia balanță.
Uite aici o veste pozitivă legată de bani, legată de încredere în tine. Poate să fie vorba și despre o rezolvare foarte rapidă care apare și care, bineînțeles, ține de o femeie sau e ceva ce ține de abundență, de stabilitate. Ce mai văd eu aici are legătură și cu faptul că poți să primești o veste pozitivă, fie legată de un proiect, fie legată de bani, fie este vorba despre o veste pozitivă care are legătură cu stabilitatea ta. Asta urmează. Soluția e 10 de bâte. Da? Soluția este ca cineva să ducă ceva greu în spate. Sau soluția poate să reprezinte mai multă muncă. Soluția aici, de asemenea, poate să reprezinte, știu eu, și o persoană care duce tot greul. E o persoană care are multe responsabilități pe cap și nu știe pe unde să se mai împartă. Hai să vedem cavalerul de bâte. Puterea, o legătură cu zodia Leu. Aici, în curând, văd eu o luptă, da, care se duce, sau o persoană curajoasă, cineva care acționează într-un anumit mod. Asul de monede, împărăteasa. Deci e un moment aici în care, uite, aveți legătură cu o persoană care, știu eu, vă face o ofertă, vă face o propunere. Sau poate să fie vorba despre o persoană care vă arată o dovadă. Poate să fie și ceva rapid care se rezolvă. Hai să vedem împărăteasa. Și avem aici așa: faetonul, soarele și regele de monede. O legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, mai avem zodia Leu, zodia Rac. Putem să discutăm în acest moment, uite, de o rezolvare care apare printr-un bărbat. Este o persoană energică, este o persoană plină de viață, este o persoană curajoasă, o persoană care are parte de succes, bucurie. E un personaj aici care vine și rezolvă povestea. Da? Hai să vedem totuși care e soluția cu 9 de monede. Regina de spade, 5 de cupe. Cineva care cumva trebuie să taie răul de la rădăcină. Sau soluția este, nu știu, ca cineva să renunțe la ceva. Un risc. Roata destinului, 5 de bâte. Deci, soluția în această situație poate să reprezinte și sfârșitul unei lupte. Dar, de asemenea, poate să reprezinte, știu eu, și o persoană care cumva ia tot greul ăsta în spate, luptă cu toate lucrurile. Rezultatul final, 10 de cupe, 8 de spade. Un blocaj, da, legat de familie, casă. Sau cineva care e pedepsit, cineva care e blocat. Poate rezultatul final are legătură și cu un fel de obsesie pe care cineva o are, dar și ca un fel de pedeapsă, văd eu aici, în final. Ia să vedem, 10 de cupe. Regele de cupe, 6 de spade. O legătură cu o zodie de apă din nou. Deci e acel personaj care pune piedici, da? Deci rezultatul final, văd că această persoană vine către tine, da? Vine în casa ta, se apropie de tine. Poate să reprezinte și o persoană care știe bine să-și impună punctul de vedere, e o persoană calmă, cu sufletul deschis. Apoi avem împăratul, da? Împăratul care, uite, poate să reprezinte și o persoană mai dură, rezultatul final. Deci e cineva care ia hotărârea, cineva care rezolvă acest aspect. Marele preot. Și rezultatul final poate să vină și cu un blocaj divin. Sau un personaj care ia atitudine. Văd eu că e ceva legat de o haină de stat.
Surpriza, regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza are legătură cu o persoană foarte dură, rece, detașată. Este vorba despre o persoană care e mai vicleană din fire, care are planuri, strategii, este o persoană fie cu uniformă, fie este vorba despre o persoană care are un stil de viață foarte bine pus la punct. Adică omul ăsta are totul calculat în viața sa. Hai să vedem ce o să te mire. Regele de spade, regina de cupe și 3 de cupe și 8 de spade. Nu știu, niște persoane aici care sunt mână în mână, nu știu cum să zic. Cineva cu o obsesie, da? În legătură cu o petrecere, o bucurie. Poate să fie cineva care, nu știu, e răzbunător sau răzbunătoare aici. Magicianul, ce o să te mire. Deci e cineva care uneltește ceva, o persoană care pune niște piedici. Luna, 7 de spade, ce o să te mire. Cineva care renunță, evită ceva anume. Opt de bâte, multă comunicare. Surpriza are legătură cu această soluție, da? Și soluția e de a tăia răul de la rădăcină, cumva să nu-ți asumi poate ceva greu. Ia să vedem ce spune și tarotul meu. Te văd aici o persoană geloasă, un conflict, da? Deci avem gelozie, conflict, apoi avem așa, scrisoare, bani puțini și supărare și o veste care nu-i foarte plăcută, legată de bani, legată de încrederea cuiva, văd pe cineva care e trist, mai izolat, mai separat. Avem piedici, companie plăcută și cununie relații. Poate sunt niște piedici în legătură cu o întâlnire, o colaborare, o înțelegere pe care o faci cu cineva. Dar ce văd eu, totuși, e un noroc neașteptat pe partea de bani. Asta mai văd. Persoană vicleană, cu veste onorabilă și cu noroc. Mi-a ieșit judecata aici și intrigi între femei și bucurie mică. Na. Pentru cei mai mulți dintre voi, da, poate să fie, știu eu, și un fel de ceartă, un conflict, niște lacrimi, ceva se petrece. Ceartă și lacrimi. Deci e o ceartă aici, e o scandal, e ceva ce se petrece. E o persoană cu probleme în dragoste. Poate e o persoană cu probleme în general și pe partea de stimă de sine. Mai văd. Dar e o veste rea și un final. Și un final. Hai să vedem ce zice și tarotul ăsta. Eu văd o problemă aici. O problemă legată de partea de acte, de dreptate, e ca o nedreptate, da? Sau poate e vorba de o dreptate divină pe care cineva o face. Mesaje, constanță și supărare. Deci cineva care îți dă o veste cu supărare.
Dragoste, inamic și hoțul. Cineva care e trădat în dragoste sau cineva care face niște gesturi nebunești. E un personaj agitat aici. Și avem minciunile, preotul, văduvul și relația. Parcă e cineva care nu mai are încredere. Fie în tine, fie în cineva din jurul tău. Și avem bărbat și casă. Poate să fie o instituție cu nume masculin, o stradă poate cu nume masculin. Da. Hai să vedem ce zice și oracolul lunii pentru tine. Eu văd și un inamic pe aici, un personaj tare ciudat, cineva care tot jonglează. Avem o lună nouă în rac. Tu și persoana iubită sunteți în siguranță. Luna nouă în rac poate să însemne și o noutate privind familia, privind casa, privind sufletul tău. E o noutate legată și de feminitatea ta. Avem multe emoții aici pe care cineva le are și care se află într-o anumită situație. Avem așa, un timp pentru vindecare și lucrează cu fricile tale. Avem o lună nouă în Scorpion. Este despre a-ți învinge fricile, dar și aici mie mi-apare cumva un moment cu foarte mari emoții. Da? Avem așa, sfârșitul unui ciclu, lună plină în Capricorn. Apoi avem lună plină în Pești, echilibru între spiritualitate și practică. Deci aici e ca și cum ți se cere să fii și practic și emoțional, adică trebuie găsit un echilibru. Și avem așa, nu lăsa trecutul să te tragă înapoi. A medita mai avem aici. Și uite, că așteaptă-te la schimbări puternice. Ei, eu cred că e un moment aici de dreptate divină pentru cei mai mulți dintre voi. Așa simt să vă transmit. Hai să vedem ce zice oracolul. Și avem așa, zodia balanță, proces și judecată. Apoi avem ziua de luni, un noroc mare. Bucurie de departe, luna februarie, cifra 2, zodia Pești, zodia Vărsător. Vindecare, asteroidul Chiron. Ziua de marți, intrigi între femei, deci e și cu scandal. Avem așa, o persoană plăcută sau o curiozitate plăcută cu zodia Săgetător. Avem înțelepciune, bătrân. Prezent, veste bună, deci o veste bună aici pe care eu o văd. Avem ziua de sâmbătă, o persoană vicleană. Luna ianuarie, cifra 1, zodia Capricorn, zodia Vărsător, bani puțini și supărare. Iar apoi avem sus, vibrație înaltă. Na. Văd și o persoană aici care e supărată, da? Doar că e o persoană poate mai răutăcioasă din fire, simt eu să transmit. Avem așa, realizarea dorințelor, elementul apă, inițiala capa, karmă, iar apoi avem cineva dorește să te revadă luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Deci e cineva cu care tu reiei legătura, eu asta simt să-ți transmit. Sau poate să fie și un ajutor divin pe care îl primești. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.